oameni de ieri și de azi. Bun găsit, stimați ascultători! Sunt Maxim Orariu și vă invit să ascultați emisiunea Oameni de ieri și de azi. În minutele următoare vă propun să continuăm împreună o frumoasă discuție începută în ediția anterioară despre academicianul Alexandru Surdu, unul dintre cei mai mari oameni de știință și filozofi români contemporani. În demersul nostru anamnetic ne va sta alături domnul doctorand Mihai Octavian Groza, profesor la Liceul Tehnologic din Sebeș, președintele Despărțământului Vasile Moga al Astrei din aceeași localitate, cercetător în cadrul Institutului de Istorie Ecleziastică Nicolae Bocșan al Facultății de Istorie din cadrul Universității Babeș-Bolyai, autorul mai multor volume de referință și al unor ediții de documente din spațiul istoriografiei contemporane, premiat de către instituții precum Arhivele Naționale ale României, așadar o personalitate de excepție, un tânăr care spune și promite multe și despre care cu siguranță vom mai auzi. Bun găsit, domnule Mihai Octavian Groza, vă mulțumim că ați acceptat invitația noastră. Bine v-am regăsit, vă mulțumesc și eu pentru invitație și pentru inițiativa continuării acestui interviu închinat memoriei celui care a fost academicianul Alexandru Surdu. Alexandru Surdu merită să vorbim despre el pentru că a fost un om care a lăsat o moștenire de neuitat, cumva, prin tot ceea ce a făcut. Aș propune să continuăm ceea ce am început și n-am desăvârșit în ediția anterioară, și anume să dăm startul acestui dialog cu o prezentare a sistemului filozofic al profesorului Surdu, pentru că știu că dânsul a fost excepțional și din acest punct de vedere, întrucât a fost unul dintre filozofii care a lăsat un sistem, care a scris filozofie cu sistem. Desigur, așa cum vă spuneam data trecută, academicianul Alexandru Surdu a fost un admirator al operei filozofilor Lucian Blaga și Vasile Băncilă, doi filozofi din veacul al XX-lea care au creat un sistem filozofic propriu. Pe urmele acestora și inspirat evident de modelul lor, Alexandru Surdu și-a proiectat propriul sistem filosofic, așa numitul sistem pentadic, care a pornit, cum vă spuneam și data trecută, de la considerentul că pentada este numărul de aur al dreptei filosofări. Până în momentul de față, întregul său construct filosofic a fost sintetizat în 3 volume de dimensiuni considerabile, astăzi le-am spune adevărate cărămizi editoriale. Un prim volum a fost intitulat Filosofia Pentadică 1, bineînțeles, și a fost dedicat problemei transcendenței. O problematică care l-a preocupat îndeaproape pe academicianul Alexandru Surdu. Acest prim volum al sistemului a fost împărțit în 2 părți, în cadrul cărora au fost trasate principalele considerente de ordin metodologic, de structura sistemului pentadic, informații completate prin exegezele referitoare la acest concept de transcendență. Acest prim volum a fost continuat de Filosofia Pentadică 2, dedicat teoriei subzistenței, și acest volum a avut mai multe părți, 5 părți mai exact, care definesc și detaliază conținutul acestui concept de subzistență. A urmat volumul Filosofia Pentadică 3, dedicat existenței nemijlocite, care tratează problematica poziției acestei existențe nemijlocite în construcția dialectico-speculativă. O descriere foarte, foarte interesantă a sistemului filozofic proiectat de academicianul Alexandru Surdu ne oferă câțiva dintre ucenicii domniei sale în paginile unui volum dedicat acestuia la împlinirea vârstei de 80 de ani. Aceștia deslușesc, pe înțelesul tuturor, tainele acestui sistem pentadic proiectat de Alexandru Surdu. Cum vă spuneam, Alexandru Surdu a fost un filosof care, din păcate, nu a mai apucat să-și definitiveze sistemul filosofic.
au fost publicate doar aceste 3 volume. După știința mea, urmau să apară încă 2 volume care ar fi completat sistemul său. Cred că o bună parte a acestora era așternută pe calculator într-un document Word și cred că ucenicii domniei sale vor publica acest material în anii care vor urma, material care vine să întregească și să desăvârșească acest sistem filosofic pentadic proiectat de Alexandru Surdu. Pagini antologice despre sistemul de gândire al academicianului Alexandru Surdu a mai scris și profesorul și cercetătorul mureșan Eugeniu Nistor, un foarte bun prieten și colaborator al academicianului Alexandru Surdu, cercetător în cadrul Institutului de Filozofie Constantin Rădulescu Motru al Academiei Române. Domnul profesor Eugeniu Nistor a publicat aceste materiale referitoare la sistemul pentadic cu precădere în paginile revistelor apărute sub egida Festivalului Internațional Lucian Blaga de la Sebeș, respectiv Caietele Blaga și Pașii Profetului. Să sperăm că nu vom aștepta foarte mult până acest sistem pentadic va fi desăvârșit de ucenicii domnului Surdu. Așadar, avem cumva așteptări frumoase și mărețe, chiar și postum, pentru că academicianul Alexandru Surdu nu s-a stins pentru a rămâne pe rada anonimatului, ci pentru ca să lase altora posibilitatea să descopere și să desăvârșească ceea ce n-a reușit întru tot să facă dumnealui în timpul vieții. Vă mulțumesc pentru această frumoasă prezentare, domnule Mihai Octavian Groza. Acum, știindu-vă ca un astrist de vocație, v-aș ruga să ne vorbiți un pic despre ce a însemnat Alexandru Surdu pentru Astra și ce a însemnat Astra pentru Alexandru Surdu, pentru că e un aspect mai puțin cunoscut al activității academicianului, faptul că a fost cel care a refondat despărțământul Brașov al Astrei și cel care a întreținut cumva flacăra vie a astristului în diferite colțuri de lume și de țară. Aveți mare dreptate. Academicianul Alexandru Surdu, pe lângă activitatea științifică, pe lângă activitatea academică, s-a implicat și în activitatea astristă. Domnia sa întotdeauna a considerat Asociațiunea Astra drept sora mai mare a Academiei Române, motiv pentru care atunci când la începutul anilor 90 se repuneau bazele Asociațiunii Astra, Alexandru Surdu a asumat sarcina reorganizării despărțământului Brașov, pe care l-a condus până la sfârșitul vieții. Chiar dacă domnia sa locuia la București, nu a precupețit niciun efort pentru această muncă de organizare a despărțământului Brașov. Spirit neobosit, domnia sa s-a îngrijit ca acest despărțământ Brașov să aibă un statut propriu, să aibă o direcție de activitate, să-și recupereze o parte din vechiul patrimoniu, pentru că, după știința mea, despărțământul Brașov este singurul care a reușit să își recupereze o parte din vechiul patrimoniu deținut în perioada interbelică, a reușit să pună pe picioare publicații serioase care vor rămâne peste ani și ani o dovadă a strădanilor, a striștilor brașoveni. Ba mai mult, atunci când despărțământul Brașov a trecut prin perioade dificile, Alexandru Surdu l-a sprijinit din buzunarul propriu, ajutându-l să depășească anumite bariere. Tot așa. Apropo de acest lucru, știu că se vorbea la un moment dat în cercurile astriste că Alexandru Surdu este cel care plătește cotizația pentru toți membrii acestui despărțământ. Era adevărat acest lucru? Exact. Conform statutului, fiecare despărțământ este obligat ca din cotizațiile anuale să vireze înspre Astra Centrală un procent de 30%. Ei, domnul academician Surdu, din buzunarul propriu, plătea acest procent de 30% către sediul central, către Sibiu. Deci a fost un spirit extrem de generos, care nu a precupețit niciun efort pentru supraviețuirea acestui despărțământ al Astrei din Brașov. Sunt curios ce se va alege de acest despărțământ. Eu sper ca acesta să supraviețuiască după momentul dispariției domnului academician Alexandru Surdu și să-i ducă mai departe moștenirea.
Sper din tot sufletul să se întâmple acest lucru. La vremea potrivită, sub protecția, cu ghilimele de rigoare, a despărțământului Brașov și sub patronajul domnului academician Alexandru Surdu, au luat naștere și alte despărțăminte astriste în județul Brașov. Au luat naștere astfel despărțămintele frații Popea de la Săcele, despărțământul Ioan Codru Drăgușanu de la Făgăraj și mai recent, în 2013, despărțământul dr. Nicolae Căliman de la Codlea. Episodul reactivării despărțământului de la Codlea mi este cel mai cunoscut în virtutea relației de prietenie care mă leagă cu președintele acestuia, cu domnul Mircea Dragoș. De la domnia sa știu că în momentul în care despărțământul Codlea a fost reactivat, domnul academician a participat la această ședință solemnă, a susținut o conferință și o cuvântare introductivă pentru astriștii codleni adunați. Domnul academician Alexandru Surdu a fost o prezență constantă a adunărilor generale a Asociațiunii Astra. Adunările generale se organizează anual în diferite puncte ale Transilvaniei sau ale României, pentru că am avut adunări generale și dincolo de granițele Transilvaniei. Cum am spus, era o prezență constantă, era una dintre personalitățile așteptate, care întotdeauna onora sesiunile noastre de comunicări cu evocări sau comunicări științifice. Dacă rețin bine minte, în anul 2016, la adunarea generală de la Alba Iulia, desfășurată în clădirea Universității 1 decembrie 1918 din Alba Iulia, academicianul Alexandru Surdu a făcut chiar și o paralelă oarecum metaforică între serviciul militar și Asociațiunea Astra și spunea că dacă serviciul militar a fost desfințat, în România noi, astriștii, am rămas asemenea militarilor să protejăm cultura românească și să o apărăm de diferitele influențe mai mult sau mai puțin nocive venite dinspre exteriorul acesteia. Aș propune să rămânem tot în sfera acestui militantism cultural care l-a caracterizat pe academicianul Alexandru Surdu și v-aș ruga să ne vorbiți un pic despre relația lui cu Maramureșul, pentru că știu că această relație a dânsului cu Maramureșul s-a desfășurat tot în baza unor principii similare, tot în baza militantismului cultural. Și în baza acestui militantism cultural și în virtutea poziției universitare pe care domnia sa o deținea. Legăturile cu Maramureșul a fost dată de faptul că domnia sa a creat aici o școală doctorală. Știm că la Baia Mare funcționează Centrul Universitar Nord, unde Alexandru Surdu a creat o școală doctorală. A fost o prezență permanentă a activităților desfășurate de această școală doctorală. Mai apoi, împreună cu regretatul academician Ionel Valentin Vlad, fostul președinte al Academiei Române, domnul Alexandru Surdu, domnul academician Alexandru Surdu, a pus bazele, alături de alți intelectuali de vază ai Maramureșului, unei asociații culturale intitulată Bogdan Dragoș, în amintirea celor doi întemeietori de țară românească porniți din Maramureșul istoric. În jurul acestei asociații s-a născut și un ordin al nobililor maramureșeni, așa numitul ordin al cavalerilor marmațieni, în care intră doar descendenții ai vechilor familii nobiliare din Maramureș. Așa, ca o paranteză, în Maramureș sunt atestate numai puțin de 458 de familii nobiliare, la care se adaugă 150 de ramuri ale acestora, deci aproape un total de 600 de familii nobiliare românești. Mai mult, domnia sa a dedicat Maramureșului un mic volumaș de popularizare intitulat Ordinul Cavalerilor Marmațieni, în paginile căruia a evocat această tradiție nobiliară a Maramureșului, a evocat personalitățile sale, i-a evocat pe cei doi voievozi, Dragoș și Bogdan, întemeitorii statului medieval Moldova. Tot în paginile acestui volum sunt făcute o serie de referiri la documente și texte vechi elaborate în Maramureșul
istoric, cum ar fi acel celebru codice de la Eud, descoperit în anul 1921 de preotul Artemiu Anderco. Foarte interesant este faptul că de fiecare dată când a scris sau când a vorbit despre Maramureș, domnul academician Alexandru Surdu niciodată nu a pomenit denumirea actuală a acestui teritoriu, Maramureș. Totdeauna vorbea despre acest teritoriu, despre teritoriul marmațienilor, despre Marmația, care a fost un concept utilizat cu precădere în documentele românești și în scrierile din secolul al XIX-lea. Din câte rețin, din perioada facultății, inclusiv autoritățile ecleziastice ale vremii foloseau în circularele adresate preoților această titulatură de preoți marmațieni, nu de preoți maramureșeni. Cum vă spuneam, domnul Alexandru Surdu a fost o prezență destul de activă în zona Maramureșului, unde a organizat conferințe, sesiuni de comunicări, lansări de carte. De foarte multe ori a fost prezent alături de academicianul Ionel Valentin Vlad. De fapt, cei doi au fost membri de onoare ai acestei asociații, Bogdan Dragoș și ai Ordinului Cavalerilor Marmațieni. Pentru toate eforturile depuse de domnul academician Alexandru Surdu, bineînțeles, a fost remarcat și recompensat de autoritățile locale și ecleziastice, a fost distins cu titlul de cetățean de onoare al Maramureșului, iar din partea Episcopiei Maramureșului și Sătmarului a primit distincția Crucea Voievodală. A fost unul dintre intelectualii îndrăgiți în zona Maramureșului, comparat adesea ca și grad de îndrăgire din partea populației cu fostul arhiepiscop Justinian. Ați pomenit în ceea ce spuneați despre relația specială care a existat între dânsul și academicianul Valentin Vlad, care a fost o vreme și președintele Academiei Române. Poate că n-ar strica să ne oferiți mai multe detalii, pentru că știu că aveți cunoștință despre acest subiect. Desigur, prietenia lor a fost legată încă înainte de accederea domnului Ionel Valentin Vlad în funcția de președinte al Academiei Române. Legătura lor a datat încă de pe vremea când Ionel Valentin Vlad activa în cadrul Institutului de Fizică Atomică de la Măgurele, institut patronat de Academia Română. În momentul în care Ionel Valentin Vlad a fost ales președinte al Academiei Române și l-a luat alături pe Alexandru Surdu în calitate de vicepreședinte. Și din acel moment au fost nedespărțiți. Au participat împreună la toate sesiunile Academiei, la toate evenimentele organizate de Academie, la toate evenimentele la care președintele Academiei era invitat. Rețin și acum momentele în care cei doi au fost prezenți la Festivalul Internațional Lucian Blaga de la Sebeș, de exemplu, unde vă spuneam data trecută că au instituit chiar și un premiu special, premiul de filosofie Lucian Blaga, acordat din acel moment în fiecare an în deschiderea festivalului. Dincolo de această relație profesională, să-i spunem, între cei doi s-a legat și o frumoasă prietenie care a dăinuit până la sfârșitul celor doi. Chiar și după plecarea din această lume a lui Ionel Valentin Vlad, academicianul Alexandru Surdu i-a purtat o frumoasă memorie și l-a evocat de câteva ori în paginile materialelor publicate de domnia sa. Din paginile acestor articole sau studii rezultă prețuirea de care Ionel Valentin Vlad s-a bucurat în ochii lui Alexandru Surdu și am selectat chiar și un pasaj dintr-un articol pe care Alexandru Surdu l-a intitulat Un patriot prin participare, cu referire evident la Ionel Valentin Vlad, și îmi permit să și citez câteva fragmente din acel material. Materialul este foarte extins, eu o să dau citire unor mici fragmente. Spunea Alexandru Surdu la un moment dat: am avut ocazia să vizitez de multe ori o zonă aproape de vis, se poate spune, care se regăsea în jurul Institutului de Fizică Atomică de la Măgurele, împreună cu câțiva colegi filosofi și fizicieni, și îmi dau seama ce a însemnat acel institut pentru noi toți și ce a însemnat activitatea pe care a depus-o acolo academicianul Ionel Valentin Vlad
pentru refacerea, într-o oarecare măsură, a acestei instituții de mare prestigiu. Domnia sa a fost o personalitate care, prin simpla prezență, oriunde s-ar fi găsit, crea un sentiment de liniște, de plăcere și erai nevoit să pui un bemol la modul în care te adresai, colegial sau nu, celorlalte persoane care sunt de față. A reușit să aplaneze multe discuții inutile și chiar conflicte și mai ales a reușit să stabilească o legătură cu ceea ce, pentru noi, reprezintă un fel de tărâp al nebulozității, cum a fost adesea și chiar a rămas Ministerul Învățământului. Un alt pasaj spune: fiindcă nu sunt fizician, n-am să mă refer la meritele deosebite ale academicianului Ionel Valentin Vlad în domeniul fizicii, dar mă voi strădui să mai scot în evidență câteva dintre calitățile sale. S-a spus aici că este un mare patriot, este într-adevăr un mare patriot, dar patriotismul are mai multe aspecte. Poți să fii patriot în vorbe, poți să fii patriot în scrieri, dar domnia sa este un patriot prin participare. Am fost alături de domnul academician la câteva manifestări de suflet românesc pe care nu le-am uitat și care au rămas și în amintirea participanților și a organizatorilor. Am fost alături de domnia sa, prezent la adunările Asociațiunii Transilvane pentru Literatura Română și Cultura Poporului Român, ASTRA, pe care Ionel Valentin Vlad a cinstit-o întotdeauna și a participat la adunările sale, asociații astăzi cam uitată de mulți dintre oamenii noștri de cultură. Un alt pasaj referitor la discursurile rostite de Ionel Valentin Vlad spunea cam așa: din toate cuvântările domnului Ionel Valentin Vlad răzbate și această idee: să nu uităm niciodată pe cei care și-au dat viața pe pământul românesc și pentru pământul românesc. Fiecare palmă din pământul acesta a fost tropită cu sângele și sudoarea strămoșilor noștri și trebuie să avem grijă ce facem, trebuie să privim cu atenție la vecinii care se uită ca vulturii și corbii la teritoriul țării noastre. Printre cele mai frumoase lucruri pe care le-a spus academicianul pe care îl omagiem a fost acela în legătură cu unitatea națională a românilor și cu grija pe care trebuie să o avem pentru România, grija pentru reformele care se fac, pentru tot felul de împărțiri teritoriale ale acestei țări, care denotă că se urmărește ceva care nu prevestește nimic bun. Deci, o prietenie care a rezistat dispariției academicianului Ionel Valentin Vlad și despre care cred că se vor mai scrie astfel de rânduri și pe viitor de către cei care i-au cunoscut și de către cei care au apreciat legătura de prietenie creată de aceștia. Acum cei doi s-au întâlnit la porțile Împărăției Cerurilor și pe bună seamă că au multe să-și povestească. Pentru că timpul zboară pe nesimțite, v-aș ruga ca în încheierea dialogului nostru să ne vorbiți câte ceva și despre un aspect de asemenea important și puțin cunoscut publicului larg, și anume contribuția academicianului Alexandru Surdu în procesul de canonizare al mitropolitului Andrei Șaguna. Nu neapărat contribuția, ci mai degrabă sprijinul pe care l-a acordat acestui demers. Acum știm și noi că, din păcate, încă persistă acest clișeu în societatea contemporană, conform căruia filosofii sunt niște atei. Este un clișeu, să știți. Academicianul Alexandru Surdu a fost unul dintre puținii oameni despre care pot spune cu mâna pe suflet că au fost niște creștini cu adevărat practicanți. Întotdeauna am apreciat această apropiere a lui față de Dumnezeu și am apreciat smerenia lui și religiozitatea lui sinceră, nu fariseică, așa cum o afișăm mulți dintre noi în societatea contemporană. Domnia sa, cum v-am spus, se trăgea din părțile Brașovului. A făcut studii liceale la liceul Andrei Șaguna din Brașov. Mereu a păstrat vie această amintire a studiilor liceene și amintirea faptului că Șaguna a fost cel care a dat românilor din Transilvania această prestigioasă instituție de
învățământ secundar. Niciodată nu a uitat opera lui Șaguna, opera ecleziastică, opera culturală, opera politică a lui Șaguna în Transilvania, motiv pentru care atunci când s-a pus problematica canonizării mitropolitului Andrei Șaguna, Alexandru Surdu a sprijinit nemijlocit acest demers. Cum a făcut acest lucru? Prin scrierile sale, prin intervențiile pe care le-a avut în presă, la radio sau la televiziune. Ba mai mult, în octombrie 2011, atunci când în Catedrala Sibiului a fost oficiată slujba de canonizare a lui Andrei Șaguna, Alexandru Surdu a fost prezent atât la slujba de canonizare cât și la evenimentele care au urmat după acest moment. Datorită acestei implicări și susțineri acordate procesului de canonizare, mitropolitul Ardealului, Preasfințitul Laurențiu Streza, i-a acordat academicianului Alexandru Surdu distincția Crucea Șaguniană, cea mai înaltă distincție care poate fi acordată de Mitropolia Ardealului unui mirean. Mulțumim pentru această evocare atât de frumoasă și până la urmă plină de miez. Stimați ascultători, alături de noi a fost domnul Mihai Octavian Groza, profesor în cadrul Liceului Tehnologic din Sebeș, cercetător al Institutului de Istorie Ecleziastică Nicolae Bocșan din Cluj-Napoca și președintele Despărțământului Vasile Moga al Astrei. Domnia sa este un tânăr autor al mai multor volume de referință, recunoscut, citat și premiat cu precădere în spațiul românesc, și mulțumim că a fost alături de noi. Eu sunt Maxim Orariu. Până data viitoare, vă rog să nu uitați că oamenii trec, iar faptele rămân.